Frumoși mei dragi, bine ați venit dragilor, astăzi facem etalarea pentru luna august, valabilă bineînțeles pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Vom face crucea celtică și vom scoate două cărți în plus care să ne arate provocarea și surpriza lunii pentru voi. Haideți să vedem, tăiem cărțile și le așezăm pe poziție. Să vedem ce vor să ne spună, le vom lua la purificat, una câte una. Energia ta, 7 de bâte, ești pe defensivă, ești precaut, îmi vine să spun. 7 de bâte este o carte pozitivă pentru cei care folosesc energia precauției, pentru cei care sunt în defensivă și doar își apără teritoriul. Poate fi o carte negativă care arată un refuz, ca și cum nu vrei să depășești ceva, te pui în defensivă, de aia este o carte de protecție, de apărare și de refuz, da? De a spune nu. Este o carte de limite. Ești limitat sau te limitezi, atenție, da? Hai să vedem situația. 7 de spade, 7 de bâte, 7 de spade. 7 de spade, cartea hoțului. Da, vedem cum această persoană părăsește o încăpere unde se uită înapoi, așa ca un hoț a furat aceste spade care nu-i aparțin. Îi se spune hoțul sau furăciosul. Acum, 7 de spade poate fi o carte de autosabotaj. Dacă tu rămâi în poziția asta de apărare, nu știu, refuz, nu vreau să depășesc anumite credințe pe care le am, aici putem să vorbim clar că în luna august racii se pot autosabota în ceva anume. Hai să vedem. Nu neapărat că e vorba despre faptul că tu ești singurul care te autosabotezi, poate veni din exterior o persoană care să încerce să te manipuleze, să te ducă de nas, da? Să te mintă, de ce nu? Și aici, pe pozitiv, acest 7 de bâte este o carte extraordinar de bună pentru a pune limite, a pune piciorul în prag acelei persoane. Da. Hai să vedem cu ce vine 7 de spade ca să fim siguri. Regina de cupe, ok. Și doiul de spade. Unii dintre voi aveți grijă pentru că există o persoană aici, pare că este o femeie, dar poate fi și bărbat. Când apare o regină sau un rege, nu neapărat că trebuie să fie doar energie feminină în acest caz, da? Poate să fie și energie, mă refer, este o energie feminină, însă poate reprezenta atât o femeie cât și un bărbat, pentru că și bărbații au energie feminină în ei. Aici vorbim despre o persoană care cumva te-a iubit sau poate încă te mai iubește, însă încearcă într-un fel sau altul să manipuleze, să mușamalizeze, să ascundă, să se pitească, da? Poate are un interes să facă lucrul ăsta. Interesul poate fi oricare, nu știu, oricare. Nu contează. Tu vei ști. Probabil, sau poate știi cine e această persoană și știi ce interes poate să aibă la tine. Ideea este că această persoană nu își dă seama, nu vede, nu recunoaște, dacă își dă seama că ceea ce încearcă este să facă manipulare emoțională cu tine și atenție, pentru că racii sunt predispuși să cadă în această, hai să zicem, capcană a unor persoane care îi cunosc slăbiciunea racului, da? Și poate această persoană, atenție, regina de cupe, vreau să se înțeleagă de ce simt să transmit mesajele astea, pentru că regina de cupe este o persoană dependentă emoțional sau atașată, da? Hai să nu o numim dependent, sună urât, însă e foarte atașată emoțional de
situația în sine de tine, de relație, habar n-am cine e persoana asta, poate să fie maică ta, nu trebuie neapărat să fie iubita sau așa, da? Dar aici vorbim despre o manipulare emoțională din partea unei persoane care nu își dă seama că toate acțiunile ei sunt manipulative sau manipulatoare. Nu își dă seama, deci eu nu cred că o face cu intenție. O face fără să își dea seama. Faptul că aici doiul de spade, nu aici, în general, doiul de spade ne arată o persoană care practic refuză să recunoască, da, anumite lucruri, poate într-adevăr are momente de strălucire și de aha-uri care îi spun, băi, vezi că ceea ce tu faci e manipulare emoțională, se numește manipulare emoțională. Poate are aha-uri, însă nu, ca și cum le uită repede, da? Probabil că aici energia ta este ok să fie de defensivă, însă nu trebuie să rămâi doar pe defensivă, ci trebuie să înveți să te aperi și cel puțin să pui piciorul în prag în fața acestei manipulări emoționale, da? Foarte interesant. În mintea ta, 6 de cupe, trecutul, această persoană e o persoană cu care tu ai o legătură de mult timp. Alegeți-vă mesajele, dragii mei, pentru unii pot fi valabile pe plan amoros, pentru alții pe plan, nu știu, de prietenie, habar n-am, poate fi, da? Avem pajul de monede și avem steaua. Acum, e posibil să primești o ofertă sau cel puțin, nu știu, aici e vorba despre o împăcare, pentru că tu cunoști de mult această persoană. Poate veni cu un cadou la tine. Da, poate să-ți facă o surpriză. Vine cu un cadou, îți aduce ceva, că ți aduce un buchet de flori, că ți aduce, nu știu, vine cu o invitație, te invită undeva, nu contează, dar aici vine cu ceva. Și aș spune că e sinceră persoana respectivă. Indiferent că atitudinea sau cum, nu știu, intenția e sinceră, atitudinea e greșită, vine să spun. Manipularea emoțională a acestei persoane poate fi nu neapărat de tip plângăcios, ci de tip interes egoist. De ce? Dar nu, atenție, nu simt să fie ceva rău. E ca și cum simte că are nevoie de tine. De-aia spunem interes egoist. 7 de spade, cartea egoistului. Însă această persoană, având această problemă de, cum se spune, de atașament emoțional față de tine, da? Poate fi vorba despre faptul că, da, cărțile erau așezate așa, pentru că eu mereu le citesc cum se așează, da? Le-am așezate așa pe masă, așadar așa trebuie să le arăt. Le citesc mereu cum apar. Pentru mine, dacă regina de spade cu spatele la regina de cupe cu spatele la doiul de spade, pentru mine înseamnă că ea nu e conștientă de ceva. Da? Așadar, dacă această persoană este atașată emoțional de tine, poate recurge într-un mod egoist la acea manipulare emoțională, pentru că interesul ei este să te păstreze în viața ei, chiar dacă nu e conștientă mereu, da, că manipulează din punct de vedere emoțional. Nu este, eu aș spune că nu e ceva de care tu ar trebui să te ferești, e ceva de care tu trebuie ce tu trebuie să conștientizezi, că această persoană este foarte atașată emoțional de tine. Rămâne la, nu știu, la alegerea ta, aș spune, dacă nu dacă accepti, dacă vei crede sau nu această persoană, dacă îi vei crede intențiile sau nu. Eu aș spune că intențiile sunt sincere. Cartea Steaua este cea mai dezbrăcată carte din tarot. Când vedem un personaj dezbrăcat, asta înseamnă transparență, înseamnă ăsta sunt, da? Cum sunt eu aici, ce mi-e în gușă și în căpușă, vă zic de toate, cum îmi iese. Așadar, această persoană poate să fie același arhetip al sincerului, însă
atitudinea sau modul în care vrea să te recâștige este unul, hai să-l numim, necurat sau, da? Egoist, dacă vrei. În subconștientul său, regele de cupe, avem regele și regina de cupe. În acest context vreau să lămurim faptul că aici vorbim despre două persoane compatibile, două persoane care fac un parteneriat foarte bun. Că e parteneriat de afaceri, că e parteneriat de, nu știu, de echipă de soți, nu știu, voi știți. Că sunt prieteni, nu contează, da? Hai să vedem. 5 de bâte. În interiorul tău se dă o luptă în subconștient, tu e ca și cum lupți împotriva acestei persoane. 4 de cupe. Ce nu te satisface la persoana asta? Ce contradicție ai în tine? Pentru că aici e ca și cum câteodată îmi place, câteodată nu-mi place, câteodată sunt așa un pic așa nehotărât față de persoana asta. Și aici e adânc în subconștientul tău. Poate că tu crezi, da, e o persoană, nu știu, e o persoană atentă, iubitoare și așa mai departe, însă îmi provoacă așa niște nervi pe mine și așa câteodată, nu știu, toată agitația pe care mi-o provoacă mă face să nu mai pleacă de ea câteodată, da. Deci aici în tine s-a instalat deja această părere adânc acolo în subconștient. Și când vorbim de subconștient, atenție, subconștientul de foarte multe ori ne face să ne comportăm într-un fel anume. Și poate că și tu, ești de o spade și refuzi în totalitate prezența acestei persoane în viața ta. Nu știu ce să zic. De aia poate că recurge omul ăsta sau femeia asta la manipulări emoționale, pentru că e ca și cum te găsește tot timpul se lovește de o barieră, da? Ești în defensivă, tot timpul e o barieră între tine și această persoană. Atenție la ce te gândești sau cum gândești despre persoana asta, îmi vine să spun. Pentru unii dintre voi e o împăcare între voi doi. Vă place sau nu vă place, nu s-a terminat povestea voastră, îmi vine să zic. Da. În trecut, 10 de cupe, vedem aici fericire. Ați fost fericiți lângă persoana asta, relația a fost ok. 6 de spade. Nu cred că s-a terminat, nu cred că a fost de mult așa. Ia uite și nebunul. Nu cred că a fost, pardon, eu am văzut 6 de spade și deja în capul meu s-a format o frază. Însă, vreau să zic că în trecut vedem că a fost armonie, fericire, ați fost super ok în relație, însă ceva a zbuciumat, a zdruncinat această relație, nu contează ce, fiecare dintre voi știți ce s-a întâmplat și ce a zbuciumat relația și pare, da, că ceva s-a rupt. Există o distanță emoțională. Poate fi distanță emoțională pentru unii dintre voi sau pur și simplu pentru alții dintre voi v-ați săturat de ceva ce nu se termina. 6 de spade e o carte de a ajunge la liman, da? De a ajunge să ne liniștim, de a ajunge la, nu știu, la capăt undeva. Ieșind nebunul, mie vine să spun că unii dintre voi sunteți despărțiți sau cel puțin distanțați. Cântărește prea mult ce s-a întâmplat între voi. Dacă e vorba de o relație, se poate citi viceversa, nu e vorba doar că tu ești cel afectat, ci și celălalt este afectat, sau poate tu nu ești afectat și e doar celălalt afectat, deci aici ceva s-a rupt între unii dintre voi, sunteți la distanță sau sunteți detașați unii.
alții ați fost părăsiți. Ce s-a întâmplat în relația voastră? Aici e cheia, pentru că aici vedem că ați fost ok. Voi știți. Faptul că această persoană încearcă să te caute din nou, să se împace cu tine, pentru că avem, da, deci eu am o diagonală aici care mi-arată așa ceva. Ia uite. Regele, regina de cupe, față în față și steaua. Împăcare între aceste două persoane, compatibile încă. De-aia spun, nu cred că s-a terminat povestea voastră. Indiferent cât de mult refuzați această persoană, indiferent cât de multe frâne îi puneți, indiferent cât de multe, nu știu, habar n-am. Na. Indiferent cât de mult ea încearcă prin toate, poate că nu e vorba despre o persoană egoistă, ci încearcă prin toate metodele, da, să te îmbărlige, dacă vrei, ca să fiți din nou împreună, să vă împăcați. Sunt valabile toate variantele pe care le-am dat, indiferent dacă vorbim despre o persoană egoistă, pe care tu trebuie să-i pui piciorul în prag, indiferent că... Piciorul în prag ce vrea să spună? Pentru că eu aici am zis că e vorba de o împăcare. Deci e ca și cum pare că mă contrazic. Nu mă contrazic. Aici vorbim despre, ok, indiferent că vorbim despre o persoană care încearcă să te îmbărlige, da? Și poate că este egoistă pentru că se gândește, vorbesc mai repede decât ar trebui, se gândește la sufletul ei, la ea, la fericirea proprie și așa mai departe, pentru că e foarte atașată emoțional de tine. Vorbim despre acel egoism: până nu faci ca mine, nu mă las, da? Și dacă intenția e să te recucerească, nu să te recucerească, să vă renovați relația, să vă, da, împăcare, renovare, vindecarea relației și așa mai departe, tot ce am zis. Faptul că aici ți se spune să pui piciorul în prag, aici e vorba despre a pune niște limite, să spui și tu anumite lucruri. Da, mă împac cu tine cu condiția că, puncte, tu știi, da? Sau cu următoarea condiție. Deci aici, de-aia spun, nu mă contrazic cărțile, nu se contrazic între ele, cărțile ne spun o poveste, însă, am văzut un fir de păr, însă, vezi ce s-a instalat în subconștientul tău, pentru că ești ca și cum ți-a făcut lehamite. Da? Încearcă să, nu știu, încearcă să depășești tu anumite frâne pe care le ai în legătură cu persoana asta. Hai să vedem pe mai departe, poate mai avem alte indicii. În viitor, următoarele 3 luni de zile, de acum în 3 luni de zile, din august până în octombrie, probabil că situația sau relația sau persoana respectivă sau tu veți fi într-un soi de stagnare, într-un soi de într-un soi de stagnare, într-un soi de nu știu care e ieșirea, nu știu care e soluția, nu știu ce să fac, 7 de spade, 8 de spade, da? Deci din prezent până în următoarele 3 luni de zile înaintăm o carte, înaintăm o energie. Poate că nu se va produce această împăcare până după luna octombrie între voi. Din nou avem această imagine a acestei persoane care are o bandă pe ochi. Optul de spade poate fi cartea complăcerii. Oi, pardon, stați așa că nu mi-a sunat în românește. Complacerii, probabil că era românește, da? Este energia în care mă complac. Ok, n-am, domne, nicio soluție, asta e, trebuie să-l accept pe nebun, să accept pe nebună, habar n-am, zic și eu, uite așa cum e. Aș spune că există, aici avem liberul arbitru, doar tu alegi dacă accepti persoana asta sau situația orbește fără să
pui limite, fără să pui piciorul în prag, fără să pui niște condiții în plus acestei persoane. Și cărțile care au sărit, de-am zis eu, wow, ia uite-le. Îndrăgostiții și justiția. În această combinație, sau această combinație ne vorbește despre alegerea sau nu alegerea, pardon, decizia definitivă a unei despărțiri totale sau a unei, hai să o numim, împăcări totale, dacă vreți, da? Pentru că poate exista o altă variantă, unii dintre voi să aveți de-a face cu cineva căsătorit și de-aia vorbim aici despre o poveste între, nu știu, hai să spunem așa, un rac și o persoană, la cei singuri aș spune că e valabilă varianta asta, da? Un rac care a avut o relație de lungă durată cu o persoană care deja era căsătorită. Și aici vedem că ați fost ok până când, într-un fel sau altul, bagajul acestei căsnicii a fost prea greu pentru voi și ați decis să vă luați tălpășița din relație, da? Și de-aia vorbim despre distanță. Poate că voi, în momentul de față, voi cei singuri sunteți la distanță de această persoană sau sunteți cel puțin detașați sau îi țineți la distanță. O țineți, pardon, la distanță această persoană, însă insist, se va întoarce, nu s-a terminat povestea între voi, îți place sau nu-ți place. Și aici, pentru unii, pentru voi, cei singuri, aș spune, că nu e vorba să mai stai să accepti, că de-aia ți se spune pune piciorul în prag, pune niște condiții, pune niște limite, nu știu, habar, tu trebuie să știi, eu nu trebuie să-ți dau mură în gură. Optul de spade ne arată că nu trebuie să stai și să accepti fără să ai un cuvânt de spus în această situație. Și aici e posibil să ți se spună să pui condiția să aleagă. Pentru că tu nu mai poți să, hai să zicem așa, accepti, da? Nu poți să accepti să fii tu tot timpul cel constrâns de viață, de circumstanțe, de faptul că e căsătorită persoana asta și așa mai departe, cere, nu știu, poate aici e vorba despre să-i cer să se decidă până nu vine cu divorțul în mână, nu are ce să mai caute la tine, da? Cumva, asta îmi vine să zic. Așadar, aici, pentru cei singuri, cei care au povestea asta, că n-are cum să fie pentru toată lumea, da? Condiții, puneți, nu știu, aveți 3 luni la dispoziție, această persoană va insista să vă caute. Pentru cei care aveți o relație aici, putem să vorbim de faptul că e posibil de acum, în 3 luni de zile, să evaluați și... Pentru că dacă relația între voi sau situația între voi nu se schimbă, relația nu se vindecă, e posibil ca în 3 luni de zile să luați decizia divorțului, da? E posibil. Eu nu pot să neg că se vede acest lucru. Dacă se va continua cu manipulare emoțională și nerecunoaștere că e manipulare emoțională, dacă se va continua cu certuri, contradicții, certuri din cauza copiilor, pot fi, nu știu, orice. Probabil va mai dura 3 luni de zile relația voastră și după aia nu știu ce să zic. Poate exista această variantă. Provocarea. Cavaler de spade, ești provocat să acționezi, ești provocat să nu stai pe loc, ești provocat să încerci să rezolvi situația, da? Să nu uităm că atât steaua, care înseamnă sinceritate, am spus, cât și justiția,
Tot sinceritate înseamnă. Deci e vorba despre curățenie, da? Curățenie, transparență, sinceritate și spus, Doamne, trebuie să facem ceva, nu putem să continuăm așa. Așa nu se mai poate continua. Că arată relația ca și cum am fi, nu știu, la pușcărie. Unul manipulează, ălaltul țipă, ce știu, habar n-am. Sau e mielușel, dimpotrivă, poate să fie și asta. Regele și regina de cupe. Amândoi sunt în stare să manipuleze, da, emoțional. Acum hai să încercăm să nu dăm vina doar pe unul singur aici. Poate exista manipulare emoțională din ambele părți. Amândoi sunt capabili să facă acest lucru. Da, hai să vedem ce acțiuni trebuie să faci, pentru că aici ești provocat să acționezi. Forța și doiul de bâte. Ești provocat să acționezi cu control, îmi vine să spun. Pentru că aici ești prea dezlegat. Aici ești... Cavalerul de spade are limba ascuțită. Mereu am spus lucrul ăsta. Cavalerul de spade merge cu curaj să rezolve situația cu care se confruntă, însă este foarte pe repede înainte. Ăsta taie capete în jurul lui, da? E furios, reprezintă furia din noi, cavalerul de spade. Dacă vei fi provocat să te înfurii cu ceva, aici e vorba de autocontrol. Tu trebuie să te ții în frâu. Avem aici și ego-ul, care atunci când ne este provocat, atunci când suntem provocați și ne enervăm în extremă, nu știu ce am astăzi, că numai în spaniolă mi-e vorbele. Vorbim despre instinct animalic aici, da? Combinația asta de două cărți este instinct animalic. Acționăm din instinct, mergem la jugulară direct. Și aici nu e despre asta. Aici e vorba despre, ok, ține-te în frâu, autocontrolează-te, pentru că poți să faci foarte mult rău. Vei fi provocat într-adevăr, da, dar provocarea este ca situația să se rezolve, nu să se ucidă, da? Cumva. E vorba de planuri, e vorba despre a deschide noi orizonturi, îmi vine să spun, da? Nu a mai sta să ne atacăm, să sărim la jugulară, cum am zis. E nevoie de autocontrol, ți se pune la probă autocontrolul. Da, poate o să ziceți, nu că racul e calm, nu că Pisica blândă zgârie rău, dragii mei. Racul este o persoană minunată, însă racul, când scoate ghearele, le scoate cu adevărat. E în stare să facă foarte mult rău. Să nu uităm că are clești, da? Când apucă, taie. Așadar, atenție mare cu cei care credeți că racii sunt persoane care nu sar la jugulară. Atenție! Da? Așadar, vei fi provocat în așa fel încât să se vei fi ațățat ca să îți pui în mișcare acel autocontrol când te apucă cheful de sărit la jugulară. Hai să vedem. Surpriza, pajul de monede. Pajul de monede îl mai avem aici în context, îl avem aici în mintea ta. Pajul de monede poate fi un copil, dacă aveți copii. Hai să vedem, nu știu. Ne poate vorbi despre o situație, despre o persoană sau despre energia ta. Vom vedea. Ca surpriză, 7 de cupe. Și 10 de monede. Surpriza poate veni din partea unui copil, într-adevăr. Pentru cei care aveți un copil, da? Cei care aveți o relație și aveți copii împreună cu această persoană, la asta mă refer. Surpriza poate fi din partea acestui copil, un copil extrem de conștient, un copil extrem de bun, aș spune. Aici vorbim despre
În spaniolă se zice personita, da? Adică o persoană mică, nu neapărat mică, vorbim despre adolescenți, începând cu, nu știu, 15 ani în sus. Nu este foarte mică această persoană, acest copil. În fine, nu contează vârsta, ideea e că e tânără, da? Vorbim despre, vezi cum s-au așezat cărțile, vorbim despre faptul că acest copil conștient va veni și vă va spune anumite lucruri de care voi, mă vine să spun, vă va sparge o bulă de săpun. Și vă va face cumva să vă treziți la realitate, să ieșiți din bulă, din telenovelele voastre, din relația voastră și să vă centrați pe familie, pe relație cu adevărat. E ca și cum vi se spune, alegeți odată, ori rămâneți împreună și vom fi o familie cu adevărat, ori alegeți odată ce vreți, pentru că cumva nu se mai poate, da? Un copil extrem de, nu vine să spun, un adolescent extrem de, s-a ridicat părul pe mine, de inteligent, extrem de realist și extrem de demonstrativ. E ca și cum vă pune lecția relației voastre în față și vă zice ce faceți, ce mai vreți. Hotărâți-vă odată ce vreți, ieșiți din bulă și centrați-vă dacă mai vreți să rămâneți împreună. Dacă nu, la revedere, aveți alte opțiuni, dar alegeți. Pentru că 7 de cupe e o carte de alegere. Până să ajungem să vorbim despre 7 de cupe ca confuzie, aici vorbim despre o surpriză pe care o veți avea amândoi, da? Cei care aveți o relație. Pentru cei singuri, acest paj de monede poate fi acea surpriză despre care, acea invitație sau cadou sau nu știu, cu care vine această persoană către tine, și de-aia vorbim aici despre ceva palpabil. E ca și cum această persoană, surpriză, renunță la a se mai păcăli, renunță la a se mai, la a mai visa ca ei verzi pe pereți și vine cu ceva concret. Vine cu ceva concret către tine. Poate fi o cerere în căsătorie. Poate fi, nu știu, poate aici dacă începe să dea roade într-un fel sau altul condițiile pe care tu îi le pui acestei persoane să vină cu hârtia de divorț, poate veni aici cu demonstrația, da? Îți aduce ceva palpabil. Poate nu în această lună, dragii mei. Aici avem... poate în această lună vine doar cu promisiunea. Poate fi. Îți promit că în 2 luni, 3 luni, da? Pentru că aici vorbim de 3 luni de zile sau următoarele 3 luni de zile, începând cu luna august. Îți promite că în 3 luni de zile sau 7 luni, poftim, nu, ca să nu mai zicem 3 luni, da? Îți promite că în 7 luni de zile își rezolvă problemele și vine și vrea cu tine, da? Poate fi asta. Na. Acum, eu nu vreau să se reinterpreteze și să ziceți, inciți lumea să se ducă, să-și lase căsnicia de acasă, să se ducă la amantă, nu știu. Nu, eu pun în cuvinte ceea ce văd. Că o luați ca pe o incitare nu e problema mea, e problema voastră, ok? Pentru că fiecare dintre noi știm ce avem în căsnicia noastră, fiecare dintre noi știm de ce partenerul sau partenera are amant sau amantă, fiecare dintre noi știm toate lucrurile astea. Că vrem să dăm vina pe ispite sau pe altceva, sau pe vai, nu, că e curvar, sau, păi de ce l-ai luat dacă era curvar, mă înțelegi ce vreau să zic, da? Deci aici puteți să aruncați cu borcane în capul meu cât vreți voi, nu mă interesează borcanele voastre. Gândiți-vă mai bine înainte să aruncați cu piatra în mine, da? Așadar, concluzia. 4 de cupe, același 4 de cupe care l-ai în subconștient. Mare atenție! Am spus, subconștientul, atunci când în subconștientul nostru s-a instalat o idee, o credință limitativă,
ajunge sau are posibilitatea să ajungă să ne controleze deciziile și să ne facă să credem că ceea ce el a hotărât, așa trebuie să fie. Mare atenție, da, la acest aspect. Eu aș vrea să fiu sincer cu voi cu adevărat. Na, diavolul, poftim. Ok, am vrut să sar încă 2 cărți. Dragii mei, Luna și Împăratul. Diavolul și Luna este singura combinație din tarot care ne arată energii negative, care ne arată energii de gen, nu știu. Eu nu vreau să ajung atât de departe încât să zic farmece, da? Pentru că sunt multe persoane care vorbesc mult prea ușor despre acest aspect de a face farmece, de, nu știu, magie și așa mai departe. Acum, poate fi pentru unii dintre voi faptul că nu vă satisface absolut nimic de la persoana asta cu care vreți să vă împăcați. Nu o mai vedeți, da? Vi s-a pus pata pe ea cumva. O refuzați, ea încearcă să te manipuleze, să te aducă din nou înapoi în viața ei și așa mai departe. Însă tu nu mai ai ochi să o vezi. E posibil pentru unii dintre voi, sper că pentru puțini dintre voi, să fie din cauza faptului că sunteți legați la ochi, sunteți orbiți. Ați fost orbiți prin anumite, nu știu, anumite legături. Pot fi legături necurate, pot fi un soi de, știți cum e, mai sunt persoane care spun cu patimă, așa, când spui cu patimă, cum e blestemul, nu? Blestemul nu se leagă de toată lumea, blestemul se leagă doar când se spune din patimă. Ca și cum spui, să dea, să faci, să dregi, să... Aici, când cineva face o afirmație de genul ăsta, cu toată inima și cu toată dorința ei, habar n-am, se poate lega cumva, da? Poate ajunge la tine acel blestem. Și e posibil, sper să fie despre puțini dintre voi care să, într-adevăr, aici tu nu mai vezi, nu-ți mai convine nimic la persoana asta, ți se pare neinteresantă, nu e curat ce se întâmplă cu tine. Pentru că eu insist, sunteți și ați fost compatibili mereu. Povestea între voi doi nu s-a terminat încă, însă dacă aici avem intervenția, da, unei legături necurate sau a unei energii necurate, încercați să căutați, mergeți la, aici avem figura Împăratului, care poate fi vorba despre o instituție, de ce nu, mergeți la preot, nu știu ce se face, habar n-am, pe mine nu mă întrebați pentru că eu nu am legătură cu dezlegări și cu alte chestii, nu fac nici descântece, eu nu știu decât să pun în cuvinte ce văd. Nu știu să fac altceva, dragii mei, și nici nu cred că mi-aș dori să știu vreodată. Însă, aici vorbim despre du-te la o instituție. Figura bisericii poate să fie, de ce nu? Nu contează că e împăratul aici și nu este marele preot. Ai nevoie de, la preot, probabil, din ce am auzit și eu, acum ani de zile, nu știu dacă încă se mai face, sunt preoți care deschide cartea, da? E un preot care deschide cartea sfântă și, nu știu, habar n-am ce har are acel preot, în care îți spune cum să te poți dezlega de aceste, dacă există, da? Pentru cei care nimic de la partener nu vă mai convine, da? Nu vă mai convine nimic, nu-l mai vedeți, îl vedeți urât, negru, ce știu eu, vă dă scârbă, nu-l mai suportați, chestii de-astea. Priviți, să încercați să înțelegeți că poate exista această variantă și mergeți, luați așa cumva, nu știu, luați-vă și încercați să rezolvați. Wow! E singura combinație din punctul meu de vedere, da? Singura combinație din tarot, mai ales când iese una lângă alta, este o confirmare.
Îmi pare rău să văd lucrurile astea, mie nu îmi place să văd așa ceva, nu îmi place să fiu obligată să transmit acest mesaj, însă când iese trebuie să se spună. Eu aș spune că această concluzie este la nivel general și hai să încercăm să explicăm și o altă variantă, să mai explicăm o variantă în care să nu introducem magia sau farmecele sau alte chestii blesteme, da? Această combinație putem să o traducem ca și cum ar fi frici, panică, frică din aia în extrem, în care mi-e frică să nu mă minți, mi-e frică să nu mă trădezi, mi-e frică că mă manipulezi, da? Și de aia 4 de cupe, o carte de evaluare. Încearcă să privești. Concluzia este, indiferent care e situația ta, că ești sau nu căsătorit, bla bla bla, ce am zis până acum. Concluzia este, încearcă să analizezi cu maturitate, dacă vrei, că avem prezența împăratului aici, tot ceea ce îți transmite subconștientul tău, intuiția ta, fricile tale. De ce te costă atât de mult să accepti din nou această persoană? Te-a trădat, ți-a făcut, nu știu, te-a mințit, ți-a făcut mult rău, te-a maltratat, habar n-am, poate fi orice diavolul ăsta, da? Fricile sunt prezente în ambele cărți. Atitudinea, tu trebuie să o iei aici. Dar trebuie să pleci de la analiză. Analizează ce se întâmplă în interiorul tău, în sufletul tău, în psihicul tău, în toată ființa ta în legătură cu această persoană. Și aici e asumare, da? Deci eu îmi asum, domne, mă uit la omul ăsta, nu... Mi-e frică de el, nu pot să mai stau lângă persoana asta, nu pot să accept din nou persoana asta, e foarte ok. Nu uita că tu trebuie să fii sincer cu tine, steaua, justiția, da, deci am spus lucrurile astea. Fii sincer cu tine și pune piciorul în prag, împăratul pune piciorul în prag, aici avem energie bună pentru tine să pui piciorul în prag, însă trebuie să fii foarte sincer, să vezi de unde vin aceste frici, sunt sau nu reale, pentru că unii dintre voi, dintre noi în general, când ne intră panica, da, ce facem? Hiperventilăm, dar când ajungem la panică? În momentul în care în noi s-a instalat ceva, s-a instalat un gând urât, un gând rău despre persoana respectivă, a făcut sau n-a făcut ceva atât de extrem, da? Foarte tare finalul ăsta aici, dragii mei, ce să zic, să nu fiți nici voi cei care vă induceți în eroare ca și cum, pentru că aici împăratul vine să puncteze ceva, întotdeauna împăratul vine să puncteze ceva, să dea cu pumnul în masă, da? Doamne, dacă tu vezi persoana asta urâtă sau cum o fi, indiferent că sunt sau nu legături magice făcute sau, mă rog, farmece, dacă tu vezi persoana asta că ți-e silă de ea și așa mai departe și în capul tău s-a instalat, după cum am zis, s-a instalat nu frica, ci părerea sau gândul, ți-a trecut prin cap gândul, aoleo, nu mai suport partenerul, vine așa un mesaj, nu mai suport partenerul pentru că
cred că e un mincinos sau crede că sunt, nu, habar n-am, poate fi și asta, crede că sunt un mincinos, crede că, nu știu, tot timpul mă spune lucruri urâte la adresa mea sau tu îți faci filme în cap că îți face farmece, că vrea să vină către tine ca să te, nu știu, să te lege, să te... Poate să fie, aveți grijă aici, împăratul vine să puncteze, ești o persoană responsabilă de tot ceea, tu ești cel responsabil, asumă-ți tot ceea ce gândești, tot ceea ce ți se pare că vezi, pentru că aici e multă ceață, da? Tu nu vezi că aici ai o cupă sinceră, da? Nu vezi? E multă ceață, e multă eroare, sunt multe gânduri negre, sunt multe frici, sunt multe acuze, sunt multe, nu știu, multe, urâte, da? Și împăratul zice, asumă-ți toate aceste gânduri, stări și așa mai departe sunt ale tale. Tu trebuie să te responsabilizezi de ce e în capul tău, în sufletul tău, în inima ta și așa mai departe, în toată ființa ta, cum am zis. Uf, mamă, ce final avem aici. Dragii mei, nu e o uitare personală, habar n-am ce pot să spun mai mult de atât, însă mi se pare foarte tare uitarea voastră pentru luna august. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ciao!